Crăciunul-i copilul din tine și vrea să facă numai bine și din puținul care-l are să facă la o sărbătoare. Parcă stau de o veșnicie și tot aștept Crăciunul. Aici, în locul ăsta unde nu prea vine nimeni. Suntem doar noi, mereu aceiași copii, cu program zilnic, cu ore pe ceas, mereu evaluați, mereu controlați, mereu atenționați, mereu corectați. Se spune în fiecare zi că sunt un caz social, iar colegii mei sunt și ei alte cazuri sociale. Majoritatea copiilor din oraș nu sunt cazuri sociale și umblă peste tot cu nepăsare și siguranță. Au scris scrisori lui Moș Crăciun, au cerut daruri scumpe. Părinților au bani mulți. Eu părinți nu am. Asta înseamnă că Moș Crăciun nu vine? Sau că nu primesc cadou? De ce? De ce? Cu ce-am greșit și cui? Îmi vine să plâng. Sunt cel mai nenorocit copil din lume. Totuși, anii trecuți am primit ceva frumos, iar acum, ca și atunci, ni s-a spus să fim curați, să fie ordine perfectă. Vine oare cineva ca anul trecut? Vin darurile? Parcă se aude o mașină afară. Parcă aud voci și pași în curte. Da, vin niște oameni. Sunt întâmpinați și vin la noi. Este! Au venit darurile. Au venit oamenii aia care vorbesc frumos. Oare cât vor sta? Aș vrea să plec cu ei. Nu voi pleca împreună cu ei. Am auzit că au fost la Teatru Bacovia și au făcut bani din spectacolul unor artiști, cei mai tari dintre toți. Adică tip și tipe care cântă nemaipomenit, cu voce faină și puternică, ore în șir, tare, fără nicio greșeală. La tot omul drag, familia prag, să fim împreună cu inimă bună, brad împodobit, cozonac ospit. Haideți toți acasă, de Crăciun la masă. Sau actori care te fac să râzi când ei plâng, dar și invers, să plângi când ei râd. Și știu să mânuiască păpuși, de le fac ca pe oameni. Un spectacol cu de toate pentru cazuri sociale din Bacău. Băieți și fete cu sindrom Down și autiști. Bacăul e mare și are de toate, bune și rele. E greu să te înțelegi cu ei și e bine că eu sunt normal. Dar uite că autiștii pot atrage un spectacol și din banii aceia au primit cadouri și tot din banii aceia sau primiți de la sponsori, am și eu cadouri. Totul costă. Și cadourile mele costă. O știu prea bine. N-aș fi putut cumpăra niciodată singur toate astea. Mulțumesc fraților autiști. Mulțumesc domnilor artiști. Aud că doamna asta frumoasă și oamenii mari care sunt cu ea pleacă mai departe, la alte cazuri sociale, ca al meu, la autiști, la case de copii și la copiii bolnavi din spitale, care sunt mai nenorociți ca mine. Nu i-am văzut, cred eu, niciodată pe copiii aceia, dar îi știu, de parcă ar fi frații mei. Acum așteaptă ca mine să vină cineva cu daruri frumoase la bradul lor. Dacă au brad.
ne vom întâlni într-o zi. În lumea noastră a cazurilor sociale. Așa ne este menit. Da, Moș Crăciun există cumva. Și binele există cumva de Crăciun. Se râde, se plânge și se cântă frumos. Și sunt luminițe și totul sclipește. Brad, poleială, beculețe și cadouri. Nu voi uita niciodată această zi și pe oamenii aceștia care au venit la mine, deși puteau sta foarte bine acasă la ei pe frigul ăsta și rămâneau și cu bani în buzunar. Promit, doar mie însămi și în fața nimănui, că atunci când voi fi mare și voi avea bani, voi face la fel, an de an, până mor, în amintirea acestor zile de decembrie. Mulțumesc, oameni buni, îmbrăcați în Moș Crăciun. Mesajul pruncului sărat.